Președintele Pro-România Victor Ponta a vorbit în cadrul emisiunii Legile Puterii de la Realitatea TV despre câteva din planurile grupului său politic din Parlament, în perspectiva guvernării României. După căderea guvernului Dăncilă prin moțiune de cenzură și desemnarea lui Ludovic Orban pentru formarea unui nou guvern, formațiunile din opoziție se repoziționează. Pe scena politică, negocierile liberalilor cu fiecare din formațiunile parlamentare de opoziție sunt dificile, iar liderii politici au fiecare în parte propriile cerințe, de cele mai multe ori divergente. Pro-România are un alt plan deocamdată, iar liniile directoare ale partidului condus de Victor Ponta sunt conturate cu multă atenție. În primul rând, Ponta a ținut să spulbere toate speculațiile privind revenirea în PSD. Mai spun o dată, nu voi mai fi niciodată membru PSD. Bun. Îi iubesc pe mulți membrii PSD, pe votanții PSD. N-am vrut să plec, m-au dat ei afară, dar de întors nu mă mai întorc. Am proiectul meu Pro-România, care, după cum vedeți, nu mi-a dat nimeni nicio șansă, nu avem nimic, nu luăm 1%, ne distrugem, dar o ducem bine, ca să zic așa. Suntem mici și mergem într-o direcție bună. Alții sunt mari și merg într-o direcție greșită. Deci asta cu povestea că vine Ponta să ia PSD-ul, și-au bătut joc de Dăncilă niște șmecheri din jur. Ponta a atras atenția asupra haosului creat la guvernare, atât în domeniul finanțelor publice, cât și în domenii extrem de importante pentru România, precum cel al energiei și economiei. Pe de altă parte, în viziunea lui Ponta, e nevoie de o strategie coerentă și punctuală, cu soluții clare și imediate, la toate nivelurile administrației centrale și ale celei locale. La ANAF, acum e un haos, pentru că nu mai e nimeni, practic, șef. Bun, Teodorovici pleacă, șefa de la ANAF o să plece și ea. Fiecare, știți cum, când nu mai e niciun câine la stână, dau lupii grămadă în oi. La energie nu mai este ministru de 2 luni, cred, nu? Da. Mai contează, că prețurile la energie s-au vadruplat și că importăm din Ungaria, Cehia, cât n-am importat niciodată. Vine iarna, nu există niciun fel de rezervă pentru iarnă. La pensii, gaura se mărește în fiecare zi. Pentru mine, cel mai important lucru este bugetul. Vreau să văd ce faceți cu pensiile, cu investițiile, cu companiile la care statul este acționar majoritar, cu reglementările în energie, cu toate celelalte, pentru că toate au efect în buget, la încasări și la cheltuieli. Ce faceți cu aparatul administrativ? E bună ideea să de la 28 de ministri să ajungi la 16. E foarte bună. Ia dumneavoastră. Da, dar nu rezolvi nimic, rezolvi vârful. Trebuie să te duci mai jos, mai departe. Secretar de stat, agenții, după care la structuri administrative. Întrebat care este totuși soluția pentru ca țara să aibă un guvern stabil, Victor Ponta a răspuns cum nu se poate mai simplu. Soluția este aceea de a se găsi un proiect. Soluția este să gândești un proiect. Eu nu cred că poți să pornești așa la drum. Cristofor Columb s-a urcat într-o barcă și a zis o-mi vedea unde ne duce vântul. Nu, trebuie să ai un proiect. Bun, el avea un proiect greșit, zicea că ajunge în India. Dar până la urmă a ajuns undeva. Dar fără niciun proiect. Care e proiectul? De exemplu, vorbim despre alegeri anticipate. Eu sunt și am discutat cu colegii mei. Noi semnăm și un acord, dacă este cazul, cu celelalte partide, că vrem să facem alegeri anticipate parlamentare odată cu localele. Are și sens. Se poate și din punct de vedere procedural, constituțional, să îndeplinești toate termenele acelea prevăzute de Constituție. Are și sens să nu stăm tot anul în alegeri, că facem în vară, în primăvară, locale, noiembrie, pierdem un an întreg. Da. Are sens. Dar pentru asta trebuie să te așezi cu niște oameni care știu. Dincolo de toate aceste viziuni și planuri pe care un actor politic important al momentului le-a expus direct și obiectiv, România trebuie să iasă din impas cât mai repede, pentru că orice zi care trece adâncește o criză.